Bun, salutare tuturor! Pe acest cont vreau să învățăm împreună engleză, iar acesta este primul video. Să vedem. Tea. Tea. Tea, din câte știu eu, înseamnă ceai. Corect. Ceai. Tea. Tea. Coffee. Coffee. Cafea. Cafea. Coffee. Coffee. Welcome. Welcome. Bun venit. Bun venit. Welcome. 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 Bun venit. Welcome. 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 Tea, please. Cred că înseamnă ceai, te rog. Tea, please. Ceai. Vă rog. Nu te rog. Vă rog. Tu ce ai fi pus aici? Te rog sau vă rog? Vă rog. Please. Please. 10 la rând. Coffee, Bine. please. Coffee, please. Cafea. Vă rog. Vă rog. Cafea. Vă rog. Tea, please. Tea, Tea. please. Tea, please. Asta înseamnă ceai. Vă rog. Coffee, please. Cafea. Vă rog. Tea or coffee? Ceai sau cafea? Coffee or tea? Tea, please. Coffee or tea. Cafea sau ceai? Ceai. Tea, please. Perfect. Ești de pe altă planetă. Zero greșeli. Dacă ești vreun supercomputer, recunoaște acum. Recunoaște dacă ești vreun supercomputer. Ne vedem la lecția următoare. Nu uita să dai un follow, un like și comentează cu părerea ta. Vreau să-ți aud părerea.